Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii septembrie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Scorpion. Să vedem așadar despre ce este vorba pentru voi dedicat. Casa a 10-a este casa carierei și a profesiei. Este locul unde suntem foarte vizibili, scena publică, reputația noastră. Este chemarea și menirea sufletului nostru în planul material. În perioada de retrogradare, posibil pentru voi aici, Venus să fie adus emoții, persoane și locuri din trecut. Venus, planeta banilor, într-o casă a profesiei, vorbește despre a atrage magnetic ceea ce ne dorim. Semnul leului vorbește despre creativitate, inspirație, optimism, generozitate, iubire, romanță, dar și copii. Tot leul ne vorbește și despre risc. Astfel că, dacă în ultima perioadă ați avut blocaje în zona aceasta a carierei sau a reputației, sau poate a reapărut din trecut vreo veche idilă de la locul vostru de muncă sau cu care ați avut legătură și vreo conexiune prin prisma profesiei sau a carierei, sau dacă v-a fost cumva șifonată reputația, acestea îi se datorează planetei Venus, care a pus amprenta aici pe bucuria vieții, căci despre asta vorbește leul. Te bucuri cu adevărat de ceea ce faci, te simți împlinit, consideri că ești pe drumul cel bun ție, cu ce te ocupi și cum ești tu cunoscut sau recunoscut în societate de ceilalți. Ce înseamnă numele tău pentru ceilalți? Venus vă dă acum ocazia să o luați de la început. Posibil ca acele provocări să dispară dintr-o dată așa cum au venit, inclusiv oamenii dacă vorbim despre o idilă din trecut. Această temă s-a mai regăsit aici în 2015. Poate regăsiți asemănări pentru că vorbim despre un ciclu de 8 ani. Așa cum spuneam și în iulie, Venus este o energie magnetică care atrage glorie și faimă, după cum îi place leului, pe scena publică. Sunt cunoscut, sunt recunoscut, sunt apreciat. Poate veni aici cu promovări, poate veni aici cu idei noi de afaceri, cu creșteri financiare deloc de ignorat, cu reconversie profesională, cu mult prestigiu. Să vă bucurați de ele sau să faceți în așa fel încât acum să aveți intenția foarte clară și să vă direcționați atenția către acest domeniu important din viața voastră pentru a obține și rezultatele dorite. Puteți cunoaște o mare pasiune, puteți începe o nouă iubire aici la locul de muncă sau prin prisma carierei și a profesiei voastre, nu neapărat la locul de muncă. Mai departe, pe 4 septembrie, la fix o zi după, Jupiter, marele înțelept, retrogradează în semnul Taurului în casa voastră a 7-a. Jupiter, am spus că lucrează cu materialul clientului. Taurul este un element de pământ fix, care greu se urnește și îi place confortul. Îi place siguranța, se teme să facă pași înainte dacă nu este sigur de ceva anume sau nu are certitudini. În această perioadă, marele înțelept spune stop, am nevoie de imaginea de ansamblu. Pentru a trage o concluzie, vreau să văd întreg tabloul. Jupiter este deopotrivă student și profesor. În perioada de retrogradare va scoate la suprafață ce nu funcționează în relație și vă dă imaginea de ansamblu pentru a lua în calcul toate datele problemei, fără a mai putea omite ceva. Cere sinceritate. Într-o casă a relațiilor, casa 7-a, conștiente 1 la 1, cel mai bun prieten, clienții, partenerii mei de afaceri sau omul alături de care am o relație stabilă, Jupiter acum spune imaginea de ansamblu. Pentru că în opoziție, în casa 1, îți arăți tu identitatea. Uite, așa te vede în acest moment partenerul tău de viață, fie ca un student, fie ca un profesor, fie tu înveți de la el, fie el învață de la tine. Te scoate din zona de confort. Dacă aveți cumva provocări în aceste zile, sunt puse aici pentru ca voi să vă treziți. De ce? Pentru că tot aici, în semnul Taurului, îl regăsim pe Uranus, care este tot în perioadă de retrogradare. Uranus este planeta de geniu, cel care ne trezește, tot în casa a 7-a a Taurului. Ieși din zona de confort,
dacă ceva nu îți face bine sau există chiar și o mică chestiune care îți dă bătăi de cap și îți displace, trebuie să faci ceva. Pentru că altminteri, relația se va prăbuși oricum de la sine și tu nu vei fi înțeles nimic. În casa 11 în Fecioară, pe 14 septembrie va avea loc luna nouă. Într-o casă a viitorului, într-o casă a idealurilor înalte, a grupurilor sociale din care facem parte. Luna nouă spune intenții noi, drumuri noi, deschid noi drumuri. Orizontul meu se lărgește, iar Fecioara spune, da, sigur că da, dar clar, concis și organizat, pentru că este nevoie de structură. Nu merge așa cu una, cu două. Fecioara este meticuloasă și metodică și vrea negru pe alb, 1 + 1 = 2 și atât, simplitate. Ce planuri noi de viitor ai? Să vezi, să nu vezi, nu. Ce planuri noi de viitor ai? Care este traiectoria ta? Ce crezi tu acum să lași în urma ta? Care poate fi potențialul cel mai apropiat și lângă cine te regăsești? Spune-mi pe cine ai în jurul tău ca să îți spun unde vei fi în următorii 5 ani, parcă spunea Zicala. Fecioara vorbește despre a fi în serviciul celorlalți, despre sănătate, despre rutină, despre organizare. Dacă v-ați regăsit în perioade haotice sau nu știți efectiv pe ce drum să o apucați, are legătură și cu casa a 7-a, pentru că nu vă simțiți împliniți, nu știți unde vă este locul, pentru că v-ați dat puterea, casa 1 în Scorpion. Tot aici se regăsește și Mercur, planeta comunicării și a intelectului, a gândirii, tot în Fecioară, tot în casa 11-a, care pe 15 iese din retrogradare. Acum, dintr-o dată, îmi este mai clar. Este ca și când am șters oglinda, este ca și când mi-am șters ochelarii, dintr-o dată nu mă mai simt confuz sau obosit și încep să-mi fac planuri pentru viitor, pentru că acestea sunt sustenabile sau mi se arată în viața mea evenimente și mi se întâmplă lucruri care mă împing către această direcție importantă. Trebuie să mă preocup pentru sănătatea mea, pentru echilibrul meu interior, pentru rutina mea de zi cu zi și aceste lucruri sunt importante. Altfel, ce ne aduce viitorul dacă nu ne îngrijim acum, în prezent? Pe 23 septembrie, soarele se mută din Fecioară în Balanță în casa a 12-a, într-un semn al relației și într-o casă a peștilor, în subconștient. Toate relațiile pe care le-ați avut de-a lungul vieții sau voi în raport cu ceilalți vă arată de fapt traumele pe care le aveți în subconștient, convingerile pe care le aveți în subconștient și modalitatea în care v-a fost cartografiat sau v-ați cartografiat creierul încă din fragedă pruncie. Balanța este un semn al relațiilor și al echilibrului. Eu, tu, noi. Cum sunt eu, cum ești tu, cum suntem noi doi împreună. Este o casă spirituală, este o casă karmică care scoate la suprafață acum, prin prezența soarelui, lucrurile, echilibrul, tot ce ține de relații. De ce? Pentru că în casa relațiilor avem Uranus și Jupiter în retrogradare. Nu mai merge așa cu una, cu două. Ce nu este solid, din păcate, este menit să dispară. Iar voi trebuie să înțelegeți de ce v-ați ales partenerii pe care vi-ați ales, pentru că acolo, în subconștientul vostru, este răspunsul. Și nu în ultimul rând, pe 29 septembrie, avem luna plină din Berbec, din casa a 6-a. Iată cum ceea ce se va întâmpla în casa a 12-a va fi reflectat în casa a 6-a. Cu activitatea din casa a 12-a veți conștientiza poate unii dintre voi că sunteți propriul vostru dușman și inamic sau că vă lipsesc niște amintiri importante din copilărie care dețin informația și sunt cheia pentru viața voastră de adult de acum. Casa a 6-a vorbește despre sănătate pentru că este casa Fecioarei, mentale, spirituale, dar și a corpului fizic, despre rutină, despre cât ofer eu celorlalți, cum sunt eu în serviciul celorlalți, ce mentori am alături, animalele mele de companie, dar și rutina mea de zi cu zi. Ce fac eu și unde este haos sau cât de organizat sunt eu în viața mea. Iar Berbecul spune, este timpul să faci ceva, să te miști mai mult, să fii mai activ, să fii mai hotărât, să fii mai direct, să faci, pur și simplu, să fii.
Iar o lună plină vine cu finalitate, cu detașare, cu o concluzie sau cu oportunitatea de a curăța, de a repara chestiunile care nu funcționează. Nu ai o rutină sănătoasă, este momentul să începi una. Nu știi cine ești în raport cu ceilalți, este momentul să îți dai seama. Nu știi ce să faci acum, cum să-ți atingi un echilibru între serviciu și viața de familie sau viața personală, este momentul să reglezi această zonă din viața ta, pentru că altfel vor bubui în relațiile tale acolo conflicte. Jupiter te împinge să vezi imaginea de ansamblu, să vezi holistic viața, printr-o perspectivă mai amplă, nu prin percepție. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, plină de realizări și să vedem acum ce ne aduce și energia cărților oracol pentru Scorpion septembrie. Cât de ușor permiți celorlalți să te învețe ceva sau cât de deschis către cunoaștere ești. Numărul 9. Casa credinței, pe care o guvernează Jupiter, căci aparține săgetătorului. Are legătură cu străinătatea, are legătură cu chestiunile legale, care vă pot afecta aici treburile, are legătură cu ce ai învățat tu până acum din relațiile tale, pentru a nu repeta în viitor sau pentru a-ți da seama dacă pășești pe tărâm minat sau dacă mai există un viitor acolo sau nu. Asta va aduce luna septembrie. O concluzie să vă schimbați rutina, o concluzie să oferiți când trebuie și cui trebuie. Procrastinare, casa 8-a. Poate unii dintre voi nu vă îndepărtați de anumiți oameni din viața voastră pentru că depindeți de banii lor. Casa 8-a vorbește despre resursele împărtășite sau nu doriți să produceți nicio schimbare la nivel de relații pentru că asta ar însemna să împărțiți ceea ce ați acumulat împreună. Alții dintre voi nu vă simțiți în siguranță în parteneriatele pe care le aveți, iar alții dintre voi aveți niște blocaje la nivel de sexualitate. Fie pe partea feminină, fie pe partea masculină, nu vă regăsiți aliniați la energia în care v-ați născut. Dacă sunteți doamne, la energia feminină, dacă sunteți domni, la energia masculină. Pentru alții dintre voi, vorbim aici despre contractele deja semnate pe partea financiară, unde nici nu mai doriți să vă bateți capul sau dacă aveți vreun contract de muncă, sunteți nemulțumiți, dar nu faceți ceva. Este ca și când mă plâng, dar mă complac. Gaură în suflet și avem casa a 3-a și casa a 6-a. Casa a 6-a unde voi aveți berbecul și unde se va produce acum evenimentul de lună plină din berbec, care spune este nevoie de rutină, este nevoie de minte limpede, este nevoie să ai grijă de tine, să te îngrijești de sănătatea ta psihică și mentală, pentru că s-ar putea să proiectezi, da, în balanță, în casa a 12-a fix în opoziție, niște iluzii. Tu să crești ceva, iar realitatea să fie fix la 180 de grade. Și este momentul să vă ancorați în planul concret, să faceți așa un reality check, să dați piept cu realitatea și să spuneți: bun, acum am înțeles ce am de făcut, nu mă mai învârt în cerc, nu mă mai învârt în iluzii și îmi dau seama că totul este preluat și că nu trăiesc să fiu eul meu autentic, nu sunt autentic, nu sunt sincer cu mine însumi sau însămi. Mai departe, avem casa a 5-a, vaca, taurul, exact cum am spus pentru voi din casa a 7-a. Casa a 5-a este cea a întâlnirilor, a relațiilor de iubire, care pot fi și pasagere, aventuri de o noapte, sau a îndrăgostelii, a relațiilor dintre iubiți. Iar casa a 7-a devine deja o relație stabilă. Pentru unii dintre voi în această lună, parteneriatele voastre, relațiile voastre cu persoana iubită pot deveni stabile, trec la alt nivel, până la grad de căsătorie. Pentru alții dintre voi, sunteți alături de un om de care v-ați îndrăgostit poate inițial, dar acum vă este comod să fiți. Care vă oferă o stare de confort. Iar altora dintre voi vă este teamă
Vă este teamă. Cumva relația voastră a rămas în trecut în timp ce voi priviți în viitor. Și ultimul mesaj din oracol. Simfonie neterminată și numărul 10. Foarte mulți dintre voi puteți rescrie absolut tot ceea ce trăiți astăzi și prin a conștientiza, prin a realiza faptul că voi prin energia casei întâi. Ce spuneți aia trăiți? Scorpionul este o energie profundă spirituală care din întuneric vede lumina. Există o tendință poate ușor fatalistă aici sau poate atrageți foarte multă traumă și ați atras parteneri care să vă confirme trauma, să vă confirme ce ați resimțit voi în copilărie sau ce ați văzut la alții în relații și ați crezut că așa este potrivit. Acum se poate rescrie povestea. Avem o roată a destinului aici și un înalt preot. Se poate rescrie ideea de stabilitate sau vă puteți regenera relația, dar prin a conștientiza tot ceea ce am vorbit anterior. Să vedem ce ne spune și tarotul pentru Scorpion septembrie. La nivel de relații, plan material și plan emoțional. La nivel de relații aveți eremitul, 6 de spade, asul de cupe și steaua. Aveți nevoie de foarte multă vindecare. Vindecare care vine prin conștientizare, prin energia Fecioarei, pe care o aveți în casa a 11-a. Dacă aveți un viitor mai bun, plin de iubire, acum este momentul să acționați prin energia din casa a 6-a, prin luna plină, prin a fi, ia uite cum e aici, luna plină, prin a acționa către binele vostru cel mai înalt, prin a vă face ordine în minte și în suflet pentru a putea accesa această iubire. O iubire nouă este aici. Sau relația voastră acum, atâta vreme cât este Jupiter în retrogradare și Uranus în retrogradare, poate trece la alt nivel mai stabil, pentru că avem Taurul aici și înaltul preot, dar voi plasați această intenție în univers, nu doar la nivel afirmativ, ci din suflet, prin chakra gâtului și prin chakra inimii, prin aliniere între ceea ce spun și ceea ce simt și ceea ce gândesc. Pentru alții dintre voi revine aici o persoană din trecut sau treceți la un nivel mai înalt alături de o persoană din trecut. Pentru cei care sunteți singuri, puteți acum întâlni pe cineva care să fie iubirea vieții voastre. Iar cei care sunteți în relații deja stabile, aici atenție, că există multă critică și multă așteptare. Mă aștept ca, așteptările mele sunt și aveți ocazia acum să le eliminați și să înțelegeți că cei de lângă voi vă reflectă pe voi. Dar vine o perioadă de calm pentru voi aici. Diavolul. Aici eremitul vă arată clar ce este toxic sau v-ați pus semne de întrebare în căsnicia pe care o aveți, dacă mai funcționează sau către ce se îndreaptă în cazul în care sunteți căsătoriți. Mi-a apărut un 4 de spade întors pentru că nu mai funcționează nimic aici, nu mai vreau nimic, nu sunt conștient nici de ceea ce am. Dar uite că vine 6 de spade și spune, ba da, există un drum, ori o nouă iubire, ori treci la o altă etapă. Peste asul de cupe ne-a căzut 6 de cupe. Voi aveți lângă voi, mulți dintre voi, o energie de suflet pereche, dar sufletele pereche sunt un concept mult mai complex decât este transmis acum pe mediile de socializare sau pe YouTube. O revenire a cuiva sau o reaprindere a scânteii din trecut. Foarte multă iubire aveți aici. Energie de suflet pereche, da, dar este o iubire pură de suflet care se poate reaprinde. Pentru cei care vreți să vă salvați căsnicia, o puteți face, pentru că acolo există un partener care încă are sentimente pentru voi, dar va lua viața. Ăsta e diavolul, rutina.
Un semn al Capricornului este aici foarte puternic sau o dorință de a ține foarte strâns frâul, controlezi totul, predarea controlului. Și steaua ce aduce? Un cavaler de bâte. Mi-a apărut întors și asta înseamnă în felul următor, că trebuie să nu mai acționezi din instinct și să fii un pic mai calm în luarea deciziilor. Pentru alții dintre voi, lipsa de pasiune. S-a stins flacăra și în această privință puteți face ceva. Vedeți, unul dintre voi doarme aici, îl cară pe celălalt în spate. Dacă sunteți persoane singure, vă puteți îndrăgosti în această lună. Pentru cei care vreți să vă recuperați o iubire pierdută, se poate reaprinde, dar cumva omul acesta nu este nici el conștient sau unul dintre voi doarme, iar celălalt vrea acțiune. Se pot alinia lucrurile, dar aici cel de lângă voi trebuie să se trezească sau poate sunteți voi aceștia. Trebuie să aduceți o conștientizare aici, pentru că dacă voi conștientizați, partenerul va reflecta acea conștientizare în comportamentul propriu. Ce spune diavolul aici? Cavalerul de cupe. Spune că există șansă de împăcare, spune că există șansa să găsiți pe cineva și să vă căsătoriți, spune că există energie toxică care poate fi reparată, spune că există o istorie care poate fi iertată, că există sentimente. În luna septembrie cineva își declară sentimentele sau se așterne liniștea și pacea la voi în casă, cuvinte bune, cuvinte dulci. Ce ne spune 4 de spade? Pajul de bâte întors. Dar nu vreau pentru că m-am săturat. Aici este chestiune de voință și de intenție. Dacă ați depus armele, atunci este clar și limpede răspunsul, relația nu va dura. Dacă vă doriți ca această relație să funcționeze, este nevoie de o intenție, dar o intenție venită din subconștient să vă fie clar de ce doriți acest parteneriat. Pentru că s-ar putea unii dintre voi pe parcursul acestei luni să vă dați seama că ați trăit într-o iluzie și ați crezut că iubiți cu ghilimele de rigoare pe cineva, când de fapt nu este așa. Era doar o energie toxică, o persoană care activa, declanșa în voi exact ceea ce trebuia să declanșeze, convingerile căpătate de voi în primii cei 7 ani de acasă. Ce aduce aici 6 de cupe? 2 de monede. Unii dintre voi aveți de optat la stânga sau la dreapta. Unii dintre voi nu sunteți hotărâți că mai vreți să luptați pentru această relație, iar alții dintre voi aveți de ales între 2 persoane. Sau voi sunteți hotărâți, dar persoana aceasta jonglează, persoana aceasta încă nu s-a hotărât. Și steaua? Un cavaler de spade întors. Nu s-a hotărât pentru că dacă s-ar fi hotărât, uite, ar fi fost ceartă, multă ceartă și atunci mai bine tace acum. Dar pentru foarte mulți dintre voi, perioada aceasta de retrogradare este ca o gură de aer proaspăt, pentru că lucrurile pot deveni clare, lucrurile pot veni aici pentru voi cu foarte multă claritate, cu minte limpede. Puteți, prin Mercur acela retrograd, să vorbiți calm și liniștit despre viitorul vostru împreună. Sau persoana aceea se teme foarte tare de viitor, are o teamă, o panică pentru bani, pentru siguranță, pentru viitor, o teamă de moarte, atenție, are o atitudine pesimistă în viață și nu știe ce aduce viitorul. Este o persoană care zice, până mâine e cale lungă. Și atunci voi vreți prea mult, prea deodată, dar persoanele respective nu au ce să vă răspundă pentru că nu știu nici ele. Pajul de cupe aduce diavolul pe dos. Vedeți? Vedeți? Se îmblânzește diavolul. Avem diavolul, pajul de cupe și diavolul. Deci se termină perioada aceea de criză, de identitate, de stres, toxică. Vine liniștea. Cavalerul acesta de spade aduce 6 de bâte. Vorbim, dar înțelept și cu calm. Și atunci veți rezolva. Este o lună cu succes la voi în iubire aici. Trebuie doar să știți cum să puneți penița pe hârtie. Cum și când și ce să spuneți. Scorpion în iubire septembrie. Finanțe și carieră. Da, unii dintre voi depindeți cumva de partenerii voștri sau au fost aici certuri. Relația a devenit toxică prin prisma banilor. Unul câștigă mai mult, unul mai puțin, unul deloc.
chestiuni de genul acesta, sau poate persoana la care vă gândiți voi se teme pentru cariera sa, pentru finanțele sale, este ocupat în această perioadă și voi presupuneți alte lucruri care nu sunt adevărate și vă faceți o iluzie, sau poate invocă cariera și profesia ca și pretext. Lasă-ți prietenii să te ajute. Cere și acceptă suport de la ceilalți. Aici avem și copii, avem și prieteni, avem și familia extinsă. Cumva cred că este un cadru mult mai complex decât voi doi și implică mult mai multe lucruri aici care trebuie luate în calcul. Drept urmare, este nevoie de minte limpede și de mult mai mult discernământ în luarea deciziilor pentru a vedea unde duce finalitatea aici, pentru a vedea concluzia din această simfonie. Mai departe, la nivel de plan material, aveți pajul de bâte, un 2 de bâte care a apărut întors, un 6 de cupe și un 7 de cupe. La nivel de plan material, în cazul în care nu sunteți angajați, este pentru că undeva cândva voi în trecutul vostru ați avut poate o dezamăgire și acum ați rămas confuzi sau nu știți ce vreți să faceți pe mai departe. Voință și dorința acolo ar fi, dar este rămasă la nivel de teorie. Pentru alții dintre voi, acest suflet pereche vine și activează o perioadă din viața voastră în care voi ați fost refuzați sau poate vi s-a activat vreo rană de respingere aici la locul de muncă, nu ați fost tratați ok. Pentru alții dintre voi așteptați o reluare a unui contract de muncă care este cumva temporar, vreți un nou contract sau ar fi bine să fie pe perioadă nedeterminată, nu determinată. Alții dintre voi vă faceți niște planuri, aveți o strategie foarte bună aici, dar trebuie să vă fie foarte limpede și să evitați să repetați istoria, să acționați ca în trecut. Să vă fie foarte clar ce vreți să faceți în acest moment, acum. Să nu acționați ca în trecut. Ce aduce 6 de cupe aici, la nivel de plan material? O regină de bâte, o postură în care pregătirea voastră profesională să fie pe deplin apreciată. Și da, puteți avea parte de așa ceva, puteți primi această apreciere la locul de muncă acum. În această perioadă, pe parcursul lunii septembrie, este ca și când cineva în sfârșit vă vede cu adevărat cât de talentați și de implicați în ceea ce faceți sunteți. Avem eremitul peste 2 de bâte, faceți bilanțul, aveți o nevoie să câștigați mai mult. Și ce aduce pajul de bâte? 6 de cupe din nou. Un parteneriat. Vă poate ajuta cineva cu care voi ați mai colaborat anterior, în primă fază, sau puteți să vă întoarceți la pasiunea voastră din trecut, la menirea sufletului vostru, la creativitatea voastră, la talentul vostru nativ. Asta vă poate scoate din impas. Pentru unii dintre voi aici ați cunoscut sau cunoașteți pe cineva la locul de muncă, să știți, iar alții dintre voi vă temeți pentru ziua de mâine și este o chestiune karmică care aparține părinților voștri. Trebuie să conștientizați aceste lucruri prin luna nouă din Fecioară, care are loc în casa 11-a, pentru ca viitorul vostru să fie unul stabil și să aveți curaj, independență. Altminte repetați istoria lor. O reușită aveți aici. La nivel de plan emoțional, regina de spade, 5 de monede, puterea și justiția. Unii dintre voi ați vrea să divorțați, dar vă temeți, pentru că este rău cu rău, dar mai rău e fără rău. Și ați rămâne pe din afară. Poate unii dintre voi nu aveți bani să vă întrețineți copiii. În cazul în care sunt copii implicați aici sau vă temeți în legătură cu ce ar putea spune. Alții dintre voi vreți să vă găsiți puterea interioară să divorțați și o veți face. Iar alții dintre voi aici veți trasa niște reguli clare, acum alături de persoana pe care o iubiți voi, care să vă vindece rana de abandon și veți avea o reușită pentru că se echilibrează balanța. Puterea voastră interioară va fi extraordinar de magnetică. Aici avem soarele din balanță. Veți conștientiza ce blocaje ați avut voi aici de-a lungul timpului, inclusiv pe cele legate de bani, și veți triumfa.
La nivel medical aici avem ceva provocări pe partea de dantură, ceva provocări pe partea cu dinții și afecțiuni la nivel de piele. Pentru alții dintre voi, gândurile voastre vă creează realitatea. Atenție la ce gândiți. Ceva legat de ochi mai văd aici. Și un lichid. Poate aveți vreo conjunctivită, ceva de genul acesta, care se poate ameliora. Dar trebuie să priviți în față teama, frica. 5 de monede, ce ne explică aici? Pajul de cupe, ceva ce ați captat voi din copilărie. Fie vi s-a părut că nu sunteți iubiți, fie chiar nu ați fost iubiți sau ați fost abandonați. Și se poate repara. Tot ce faceți voi astăzi este de fapt prin prisma copilului interior rănit. Ce aduce justiția aici? 9 de bâte. Puterea ta înapoi. Ai suficient de multă experiență să te descurci acum și singur dacă vrei. Ce aduce puterea? Mă tem că nu pot. Și ce aduce regina de spade aici? 7 de bâte. Mă tem că nu pot și de aceea poate sta într-o relație toxică pentru că depinde de omul acesta. Iată cum toate relațiile în care voi veți intra aici sau depindeți de vreun client sau depindeți de locul de muncă actual, chiar dacă nu sunteți mulțumiți acolo, etc. Toate aceste lucruri vor veni peste voi în această lună să vă facă conștienți că puteți, că există viață și după aceste provocări. Talismanele. Credința, casa a 12-a. Stați față în față cu fricile voastre și vedeți ce ați înțeles voi că trebuie să faceți în viața aceasta ca să fiți iubiți. Aveți atașamente foarte puternice. Nu dați drum lucrurilor. Sau ați face orice ca să fiți văzuți, ca să fiți iubiți în relații, de oricine. Sau ca să fiți apreciați, ca să încheiați vreun contract, etc. Pentru că există programul nu merit, nu sunt suficient de bun. Ok, o șansă. La nivel de casa 8-a, iată, să vă descurcați și singuri. Să nu mai procrastinați, nu mai trageți de timp. Există dragoste adevărată și voi aveți aici parteneriat, suport, sprijin la serviciu, înțelegere, iubire. Dar trebuie să aveți încredere în voi înșivă. Transformarea și să lăsați garda jos. Să nu mai priviți lucrurile poate cu fatalism sau cu dramă, pentru că toate lucrurile au o soluție, ci trebuie privite prin suflet, să aveți încredere că ceea ce este al vostru este pus deoparte și că, iată din nou încrederea, că reușiți, că există lucruri bune și oameni buni. Speranță. Veți obține niște lucruri la care înainte doar sperați, niște vești bune de la o energie masculină sau poate aceasta este confirmarea pentru voința voastră, pentru acțiunea voastră, pentru determinarea voastră că lucrurile se pot îmbunătăți. Mesaje. Putem sta la masă și putem discuta în siguranță. Și aici avem inițialele V, H, A, B, A, Y, P. Atenție la toxine. Aveți nevoie de o detoxifiere cât de imediată puteți voi. Aici cineva vă salută. Detoxifiere, ne-a ieșit de 2 ori diavolul. Este impetuos necesar, pentru că altfel vă afectează sănătatea. Din nou aveți luna plină în casa 6-a și mai bine evitați. Puteți evita. Alții dintre voi aveți de luat în calcul un post intermitent. Vă ajută foarte mult. Vă ajută foarte mult. V-am spus că unul dintre voi este în hibernare, da, este în hibernare și vine momentul în care se trezește. Veți primi recunoaștere, succes, aplauze, vă vede, în sfârșit vă vede. Un vehicul, mașina, vreți să o schimbați? Dacă da, după ce iese Venus din retrogradare, inclusiv Mercur. Aici sunt iubire și îmbrățișări. Atenție că este ceva toxic acolo sau poate este momentul să înlăturați ce este toxic și să păstrați doar ceea ce este pur și frumos.
Un vest, cineva este în vest sau cineva pleacă în vest sau așteaptă vești din vest dacă mai pleacă în vest. Un aparat dentar, nu știu, tensiometru văd aici, apă. Atenție că sunteți posibil unii dintre voi deshidratați sau la retenția de apă, ce să faceți pentru a elimina surplusul. Povestea o ia de la capăt pentru unii dintre voi. Aici, de aici pornește. Nu știu ce înseamnă aici pentru voi. Și cam atât, dragii mei, sper să aveți o lună minunată, să fiți sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!